Salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Numele meu este Claudiu Truță și ne aflăm la nevertebrate.ro pentru a discuta despre filtrele din seria Classic de la Eheim. Ar trebui să știți că această serie de filtre este cea mai longevivă, practic având un timp de producție de peste 30 de ani. Principalele caracteristici ale acestei serii sunt prețul redus, ușurința în folosire și fiabilitatea deosebită. Înainte de a vă prezenta filtrele din această serie, aș vrea să vă spun că pe biroul nostru se află un filtru pe care scrie Made in West Germany. Având în vedere că cele două Germanii s-au unit în anul 1990, putem lesne trage concluzia că acest filtru a fost fabricat înainte de această dată, înainte de acest an, și acest filtru este funcțional. El a funcționat în tot acest timp, funcționează și în ziua de astăzi, a fost scos din uz doar pentru a vi-l arăta și pentru a proba faptul că seria Classic este foarte fiabilă. Sigur, vă întrebați poate ce anume face ca aceste filtre să fie atât de fiabile. Ei bine, simplitatea cu care sunt construite o să ne arate de unde vine această fiabilitate. Ei bine, cu voia voastră am să scot conținutul unei astfel de cutii care adăpostește un filtru. Avem un furtun 912, practic este furtunul pentru out. Iar celălalt furtun este 1216. Ia să vedem ce mai avem. Acesta este sorbul, care bineînțeles că va avea un grătar. Spray barul. Aici avem ventuzele, capătul pentru spray bar, capătul pentru in, evident cartea, ventuzele și aici avem baza filtrului. Practic este piesa pe care se va așeza filtrul sub acvariu. Aici cred că mai avem un certificat de garanție, da, și evident corpul filtrului. Ok, de această cutie nu mai avem momentan nevoie, așa că am să o așez aici. Practic avem un filtru Eheim Classic 150, este cea mai mică variantă din această serie. Seria Classic merge până la 1500. Practic Eheim Classic 1500 este cel mai mare filtru, este un filtru cu mult mai mare decât acesta. Poate vom face la un moment dat un film și despre acest filtru. Cum vă spuneam, fiabilitatea acestui filtru este dată de simplitatea lui și am să-l desfac ca să înțelegeți efectiv despre ce este vorba. Este vorba despre capul pompei. Aceasta este piesa cea mai importantă, care are o garnitură, un O-ring, singura garnitură din acest filtru. Practic, dacă această garnitură este înlocuită la intervale regulate, să zicem 2-3 ani, șansele ca acest filtru să curgă sunt aproape inexistente. Dacă tot suntem la capitolul capul pompei, mai trebuie să vă spun că aceasta are și un rotor. Accesul la rotor este foarte simplu. O să vă arăt și vouă. Acesta este rotorul și am să vă arăt și toate piesele. Rotorul propriu-zis. Avem axul ceramic care la capete are tampoane de cauciuc pentru ca vibrațiile să nu fie transmise și practic filtrul să fie foarte silențios, și acesta este grătarul care împiedică să ajungă material filtrant sau, mă rog, alte lucruri în filtru. O să-l închid.
În continuare vom vorbi despre canistra acestui filtru. Înainte de a vă arăta și ce este înăuntru, e important de remarcat că acest filtru are picioare de cauciuc, astfel vibrațiile nu se transmit și cea mai mare parte din ele sunt estompate, făcând ca filtrul să fie silențios. Avem un grătar, avem un pad de vată, avem un pad de burete și, bineînțeles, mai avem încă un grătar. Așa arată în interior. Rolul acestui pad este ca între admisie și mediile filtrante să existe un mic spațiu de decantare pentru ca apa să circule mai bine prin mediile de filtrare. Buretele este primul care intră în filtru. Și acum despre mediile de filtrare. Cel mai bun, după părerea mea, ar fi Substrat Pro de la Eheim. Este vorba și singurul mediu de filtrare pe care eu personal l-aș folosi. Este un material filtrant dedicat filtrării biologice. Îl puteți vedea mai de aproape. De altfel, dintre toate tipurile de filtrare, filtrarea biologică este cea mai importantă. Mai avem un pad din vată foarte fină. Pe acesta l-aș folosi doar în cazul în care aș dori să fac o filtrare mecanică suplimentară. E bine de știut că dacă folosiți acest pad, va trebui să îl înlocuiți destul de repede, maxim o lună îl puteți folosi, pentru că altfel o să se îmbâxească și o să se reducă debitul filtrului. Eu nu-l folosesc, dar voi puteți să faceți lucrul ăsta. Eu prefer să am o perioadă de mentenanță relativ îndelungată și practic să nu fiu nevoit să tot deschid acest filtru. Ok, cam asta ar fi de spus. Am să reintroduc înapoi aceste paduri precum și grătarul. Am să așez și capacul pompei. O să vedeți și care este sistemul de închidere. Este foarte simplu. Se așează în dreptul clemelor, la aceste semne, după care cele 3 cleme se închid și avem filtrul închis. Este foarte simplu. Din acest moment nu va mai curge. Ok, haideți să vedem un pic și accesoriile cum se montează. Avem furtunul mai gros, cel de 12-16 mm, care se așează în partea de jos. Evident, se strânge siguranța. În partea de sus avem furtunul mai subțire, cel care este de 9-12 și acesta se poate introduce foarte ușor. Dacă umeziți puțin furtunele înainte de a le așeza pe cuplaje, o să vedeți că vor aluneca foarte ușor. Ok. Cam acesta este modul. Evident, la capătul furtunului gros va veni țeava de la in, iar la capătul furtunului subțire de la out. Haideți să vorbim puțin și despre amorsarea acestui filtru. Înainte de a se introduce acest cuplaj de la sorb, de la in, se folosește o pâlnie. Se așează pâlnia în partea de sus a acvariului, se toarnă cu un vas apă prin pâlnie și evident prin acest furtun, până când apa în filtru va urca și va ajunge la nivelul furtunului mic. Din acest moment, filtrul poate fi cuplat la rețea și el va porni fără niciun fel de problemă. Nu este nevoie să trageți apă cu gura. Nu are un sistem de amorsare automat sau cu un buton, însă acest lucru nu este neapărat rău. E adevărat că e un mijloc un pic mai dificil, însă riscurile ca acest filtru să curgă sunt minimizate la maxim. Cam asta ar fi de spus despre corpul filtrului. Am să îndepărtez furtunul. Aici avem și suportul în care va sta filtru. Avem picioarele de cauciuc care se vor potrivi perfect și în acest fel nu va fi niciun risc ca acest filtru să se răstoarne sau să ajungă în locuri nedorite.
De ce este nevoie de un filtru exterior? Ei bine, nu este absolut obligatoriu, însă ar fi bine ca să știm care sunt avantajele. În primul rând, oferă o capacitate de filtrare mult mai mare. În al doilea rând, nu ocupă spațiu în acvariu și, bineînțeles, oferă un mediu acvatic mult mai stabil în care avem un control mai bun asupra filtrării și o eficiență mărită. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest film. Sper că informațiile pe care vi le-am furnizat au fost bune, de calitate. Pentru cei care nu au un astfel de filtru și doresc să afle mai multe, aștept întrebările dumneavoastră, iar pentru cei care au acest filtru, aștept un feedback după o perioadă de folosire. Mulțumesc mult și ne vedem în curând!